Cum putem face asta? Numărul 1. Știm, da? Exercițiile fizice ne ajută în primul rând pentru a activa parasimpaticul și a stimula nervul vag. Frigul și apa rece, știați de asta? Bine, să nu o luăm așa extrem, asta e chiar extrem, nu? Adică nu putem să facem chiar așa. Acest reflex de scufundare, remarcat în scufundările cu apă rece, este o metodă de primă stimulare a nervului vag. Este capabil să calmeze rapid stările de anxietate, de panică, de stres și inflamație la nivelul întregului corp și să îmbunătățească starea de spirit. Ce putem face? Mai ușor pentru noi, că eu n-aș putea să fac asta, nici să îmi dea bani, dar putem să terminăm dușul sau baia cu duș cu apă rece sau să ne spălăm 30-60 de secunde pe față cu apă rece. În general, expunerea la frig activează nervul vag și neuronii colinergici prin intermediul nervului vag. Expunerea la frig în mod regulat reduce răspunsul simpatic de luptă sau fugi și crește activitatea parasimpatică prin nervul vag. Ieșitul afară iarna la temperaturi scăzute cu îmbrăcăminte ușoară și dușuri reci sunt foarte utile în acest sens. În Divina Vindecare Ellen White scrie așa: o baie rece sau una cu apă potrivit de rece este un tonic excelent. Băile calde, deci calde trebuie, deschid porii și ajută astfel la eliminarea impurităților. Atât băile calde cât și cele călduțe liniștesc nervii și reglează circulația. Acum urmează socializarea și râsul. Oamenii care și-au petrecut timpul având grijă de alții nu au o creștere a riscului de a muri din cauza stresului. A-ți păsa de cineva creează antidotul. Deci, trebuie să ieșim și să cu alte persoane și să râdem un pic. Masajul întregului corp, dar să știți că masajul tălpilor l-am testat eu. Fiind stresată sau de felul meu stresată, Florina are obiceiul în ultimul timp chiar așa, să ia cremă și să maseze tălpile și acum înainte de a veni și calmează, deci într-adevăr asta se întâmplă, se pune în funcțiune parasimpaticul. Dar ce facem dacă nu are cine să ne facă masaj în talpă? Putem face ceva, este un masaj al pavilioanelor urechilor, dacă ținem așa degetele și facem ca niște cerceluși, aici punem în interiorul pavilioanelor și masăm, încercați, până la 5 în față și până la 5 în spate. Deci așa cu degetele înăuntru și strângeți pavilionul și veți vedea că acolo, vedeți cum trece nervul vag și vă calmați. Și înapoi. Acum poate nu sunteți stresați, dar când veți fi stresați să vă duceți aminte. Zice că și când stai în mașină și conduci și dacă ești cu o mână pe volan, poți să-ți faci asta la celălalt pavilion. Înțelegeți? O altă metodă, a cincea, este cântatul, fredonatul și gargara. Am observat la o prietenă dragă mie că mereu când este în condiții de stres, începe să fredoneze. Ideea e că putem să fredonăm, să cântăm sau să facem gargară. O altă modalitate este respirația, o respirație adâncă. Ia să vedem ce spune Ellen White în minte, caracter, personalitate. O respirație bună liniștește nervii, stimulează apetitul și asigură o digestie mai bună, iar somnul va fi profund și liniștitor. Am uitat să vă spun că atunci când ești mereu și nu mai ești deconectat de simpatic din cauza că noi ar trebui să ne deconectăm, doar din cauza că ne uităm la știri, din cauza că ne facem atâtea probleme, când ne punem în pat, deci până să ne punem în pat ne este somn, când ne punem în pat, dintr-o dată nu mai ne este somn. Pentru că creierul începe să își facă treaba lui și nu mai te lasă să dormi din cauza grijilor.
Și zice că ești obosit, dar încă conectat. Adică tired, still wired, încă conectat la problemele tale. Dar spune că o respirație bună va duce la un somn profund și odihnitor. Să vedeți ce spune Ellen White în Cartea Educație. Profesorul trebuie să-i convingă pe elevi de importanța respirației profunde. Arătați cum acțiunea sănătoasă a organelor respiratorii ajută circulația sângelui, înviorează întregul organism, stimulează apetitul, încurajează digestia și induce un somn adânc și dulce. Și în felul acesta nu doar că reîmprospătează trupul, ci liniștește și calmează mintea. Dar ce putem face noi concret? Este un exercițiu prin care putem să tragem aer, da? Inspirăm până numărăm la 4, apoi ținem până numărăm la 4, expirăm, adică dăm afară aerul până numărăm la 4 și iar ținem până numărăm la 4. Respirația aceasta în boxy, zice. Această respirație lentă, pentru că nu știu dacă știți câte respirații pe minut au, cine știe, femeile, știți câte respirații avem? Femeile până la 20 și bărbații până la 18 respirații pe minut. Și noi, ca să stimulăm nervul vag, deci parasimpaticul, trebuie să respirăm de mai puține ori, de 5 ori, 6 ori. Și atunci, dacă facem prin metoda asta, vom respira de mai puține ori pe minut și ne vom calma. Al 7-lea, și nu cel din urmă, este rugăciunea. Rugăciunea și meditația te face să te calmezi și să lași toate grijile. A lăsa viitorul în grija lui Dumnezeu. Nu, aici în minte caracter, personalitate, spune Ellen White. Nu trebuie să ne lăsăm în voia stărilor de anxietate, care nu fac altceva decât să producă spaime și să ne împovăreze, fără a ne fi de niciun ajutor în suportarea necazurilor. Că oricine poate trăi dulce, răbdător, afectuos până la apusul soarelui. Atât trebuie să facem, doar până la apus. Nu mâine, astăzi doar. Asta este de fapt ce înseamnă viața. Și cineva explica așa, să vă spun, de Dale Carnegie, spunea că ar trebui să fim așa ca într-un vapor. Vedeți, sunt niște compartimente separate. Compartimente separate, că dacă se sparge o parte, nu se inundă tot deodată vaporul să se scufunde dintr-o dată, ci se inundă treptat și mai apucă oamenii să se salveze. Așa și noi. Trebuie să ne punem o ușă la ziua care a fost ieri și o ușă la ziua care va fi mâine. Și ne baricadăm. Suntem izolați aici, în ziua de azi. Nu ne gândim nici la ziua de ieri, nici la ziua de mâine. Facem tot ce putem pe ziua de azi. Trebuie să uităm ziua de ieri și să nu mă gândesc la ziua de mâine. Și pregătirea pentru ziua de mâine, cea mai bună pregătire este de a împlini superb munca de astăzi. Dacă astăzi fac tot ce pot mai bine, nu ne facem griji pentru ziua de mâine. Pentru că Iisus în Matei 6:34 ce a spus? Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă mâine, nu? Dă-ne-o nouă astăzi. Nu a spus mâine, astăzi, doar astăzi. Astăzi trebuie să fim cei mai buni și să facem în jurul nostru tot ce putem mai bine. Mâine nu ne mai aparține. Dar mâine va fi o nouă zi.